că se uită, tovarăș. Da, nu odată se uită în ce condiții grele ne desfășurăm noi activitatea. Când întâmpinăm uneori o poziție de la cine nu te aștepți. Și de aici, de la oraș, uneori subapreciem lupta de clasă reală, dură. Indicațiile tovarășului Ștefu mi-au fost de mare folos. M-au ajutat. Și pentru mine este greu de înțeles cum s-a ajuns aici. Eu cam asta am avut de spus, tovarăș. Vă mulțumesc pentru atenție. Tovarăși, pentru folosirea unor metode în munca de colectivizare, incompatibile cu indicațiile partidului nostru, supunem la vot propunerea Comitetului Raional de Partid ca tovarășul Varlam Ștefu să fie desărținat de munca pe care o ocupă în cadrul biroului raional. Noi propunem ca tovarășul Varlam să fie trimis să lucreze ca activist într-una din comunele de care a răspuns și unde a și făcut greșeli. Viața, faptele, îl vor ajuta să înțeleagă ceea ce noi aici n-am reușit poate pe deplin. Dacă sunteți de acord, supun la vot. Cine este pentru? Cine este împotrivă? 1 2 3 Cine se abține? Din totalul de 51 prezenți, 48 sunt pentru, 3 împotrivă. Deci majoritatea este de acord. Vezi, mama, nu era mai bine să fi stat dumneata acasă? Mame, odată, vrei să înghețăm? Că dacă ascultai de mine, n-ajungem aici. Să te hodinești un pic. Ți-e greu, ha? Ba nu, mamă. Nu, atunci vezi de drum. Și nu-mi cota de greș. Capătul pământului, Varlam. Numai până la marginea raionului, mamă. Tătul drag. Dar oare ce lumină electrică au? N-au, mamă. Apoi, cum să aibă? Cine să bage lumină prin băgăunile astea? Am mai luat fireșeu. Nima pasă la Heli. Thank you.
O să locuiți până una alta la domnul învățător. Nu știam că veniți doi. Apoi puteți să vă gândiți, dragă, că de ce să fi venit singur? Că poate are om o nevastă, ori o mamă. Că omul la năcaz nu poate fi lăsat singur. Pe câte mi-a spus Varlam dumnita lucrii la partid, așa-i? Da, mătușă. Dar bărbat n-ai, ha? A, și dacă se vede. Greu-i să trăiești fără bărbat și mai lucri și la partid, nu poți da nici în stânga, nici în dreapta. Spui la prostii, mamă, de-o să-și închipuie tovarășa... Ce să-mi închipui? Nu-mi închipui nimic. Seara bună, domnul învățător. Bună seara. Seara bună, Paraschiv. Bună seara. Băi, șelele, de ce nu l-o fi făcut Dumnezeu pe om fără șele? Dar faină casă ne-ai găsit, Leliță. O zi, două, mătușă. Doamnă învățătoare, n-ai o lampă? Tovarășul Ștef a telefonat târziu. Lasă că nu murim. Am trăit noi și mai rău. Acum, până mâine dimineață, cred că nu-ți mai avea trebuință de nimic. Bună seara. Paraschiva. Tovarășul Adam este în școală, cu tovarășul Balomir. Cine e Balomir? Agitatorul. De ce nu l-ați dat afară pe Dobrotea? Spuneați că un secretar trebuie să respecte voința membrilor de partid. Stai. Ia spune, Adam n-a avut tot timpul să-l cunoască pe învățător? Seara bună, domnul. Bună seara, bună seara. Ei, ce e, oameni buni? Ce ne facem, domnul învățător? Îi scrim orba, domnul învățător. Oameni buni, faceți cum credeți că e mai bine. Că eu și așa. Uite, mâine trebuie să plec din sat. Unde să plece? Apoi de ce? Păi nu merg chiar așa. Apoi, Doamne, iartă-mă, că dacă pe așa stă... Vezi? Dobrotea țâță spiritele. Și tu-i mai ieși apărarea în fața mea. Halal, secretar, n-am ce zice. Nu-i târziu să mă scoți. Seară bună. Bună seara. Bună seara. Bună seara. Bună seara. Ce se întâmplă în sat nu-i bine. Nu e bine deloc. Bună seara. Păi și al alter când... Când președintele nostru a intervenit, tovarășul din școală a zis că să nu se amestice. Da. Las, că și lui Deheleanu îi place să nu se amestice. Mă spune și domnul Cismaș. A, da, că dumnealui știe. Cismaș învățătorul. Oamenii din sat să știți că au dreptate. Directorul a muncit aici toată viața. Cred că o retrogradare i-ar fi fost de ajuns. S-a hotărât să fie trimis din sat disciplinar. Se exagerează. Dumnealui n-are nicio vină. Da, păcă domnul Dobrote la tăți ne-au fost învățători. Bine, oameni buni. O să vedem. De asta am venit aici. Acum ce să mai vedem? V-am spus dumneavoastră că sunteți mai mare la raion. Că nu se poate așa, tovarșul secretar. Da. Păi... Așa, dar ne tot închide școală. Și mai putem să stăm așa cum vrem el. Marge, șef. Trebuie să ne ajutați. Noi venim mai mult. Da, mergem. Când ai venit? Acum o oră. Și unde stai? Aici e mai rău ca la cazarmă.
A rezolvat Paraschiva. Deocamdată stăm la învățător. Nu-i nimic, el tot plec. S-a împotmolit tractorul, altfel nici nu-l mai găseai aici. Ne descurcăm. Am venit să-ți mulțumesc. Mie? De ce? Pentru că ești printre puținii cărora le pot mulțumi. Din porunca mea nu ajungeai aici. Ți-ai purta nevasta ca cortorari, când pe la fabrici, când prin sace. Ți-ai băgat-o în pământ. Cu copilul ai ajuns să te porți ca un străin. Iar tu, amu, ce să mai zic, chiar trântraști. Odihnește-te, mamă, ți-o fi destul. Lasă că pe lumea e la altul, ea avea vreme să sta. Dă-mi o țire de apă, Varlame. Dar tu când ai venit, dragul bun? Acum bună. Am primit ieri scrisoarea de la dumneata. Dar chiar ai venit, prașcăule. Varlame! Da-te orținu bine pe acolo, că ești slab ca o arătare. Varlame, n-auzi? Mamă. Dar tu ești surd, scolă. Nu. Ești în vacanță? Da, tata. Dar după 2 ani tu așa vorovești cu viciorul nostru. Că nici nu-l săruți de negru ce ești la suflet. Adă ceva de mâncare, mamă. Bine că suntem toți, doamne, drăguțule. Bine că ne-am adunat de pe cele drumuri. De ce minți? Doar ai mai avut vacanțe și nu ți-a fost dor de mine. Sau de milă. Mai jigni? Tată, spune-mi de ce te-au scos. Aha. Deci asta te roade. Greșel, zic ei. Toarnă. Greșele în munca de îndrumare. Las că o să le arăt eu cine a greșit. Teoreticienii au crezut că o să mă sperii, că o să mă rog de ei să-mi dea un loc la căldurică. Eu am cerut să fiu trimis aici. Ce am hotărât ca secretar, pot face ca simplu soldat. Cum merge cu școala? Ah, mă descurc. Nu mi-e prea dragă agronomia. Păi sigur, e mai ușor să fii funcționar decât să te bată gerurile în cine știe ce colț de țară, da? A cu fetele cum stai? Să știi că băieții care n-au dat de gustul muierii devin posaci. A, ce dracu! Suntem bărbați, nu? Pe vremea mea nu prea aveam când, dar... Nu te rușine, femeie bătrână, să vorbești așa în casa mea, să mă ameni. Dar ce-i mamă? Nimă la e. Și mai zice că-i doamnă. Dar ce crezi că nouă ne trebuie casa ta, tu? Da, stai casă. Mamă, intră-te rog în casă.
Că numai un picuț am vrut să-l iau să spăl ciorapii tăi. Că nici nu-i bun că e o vechitură. Dar de rece îi nu vrut să-mi dai. Doamne, ce vreme. Nici o zi. Să plece imediat. Ce-i cu tractorul, tovarășii de Helean? Ai spus că într-o zi două tehnicienii dumitale îl repară. Am zis, dar se vede treaba că o fi având noi cazuri mai mari. Ai controlat dumneata? Și pe urmă, de ce atâta grabă? N-au intrat zilele în sac. Și mă rog, cine a dat dispoziție ca să se termine colectivizarea în 3 săptămâni? Eu am dat-o. Atunci tovarășul Ștefu era secretar. Câte cereri ați primit până acum, Adame? Mai mult de o grămadă, 3. 3 într-o săptămână? N-am stat degeaba. Și până nu-l scoatem pe învățător din sat, n-o să putem face nimic. De Helene, de ce nu l-ați ajutat pe Dobrotă să se mute? Cum era să-l trimitem la drum pe o vreme ca asta? Noi pe vreme ca asta trebuie să facem colectivizarea. Acu' tovarăș secretar. Tovarășul Adam mi-a spus să nu mă amestec. Lasă-l pe tovarășul Adam acum. Bine, tovarăș Ștefu. Când o să se curețe drumul, o să-l trimitem. Da, răspundem și noi un pic de oamenii de aici din sat. Oricum am trăit cu ei, îi cunoaștem. Eu am fost totdeauna pentru vorbă bună. Așa s-a făcut și gospodăria noastră. Lucrurile forțate nu-s bune. Cine și-a răspunderea? Mi se pare că aici e vorba de o răspundere comună. Și lasă-o mai moale cu forțatul, că altfel strâng șurubul și cu tine. Rechiziționat-o. Stai că o lehuză. Ești bolnav? Peste 2 luni ți-ai diploma. Te-ar putea interesa cum arată un sat iarna. Vrea să te cunoască Adam. N-ar strica să înveți de la el cum trebuie să se poarte un intelectual. Dumitale ți-arde de ceartă. Ai ajuns acolo unde trebuia să ajungi. Adică după tine, aici trebuia să ajung. Dar de unde astea, mamă? Dar de unde să le-am, dragul mami? De la învățătoare, că tare femeie cum să cade să arată. No, hai și-ți bea un ceai. Amu până ai cald. Făcut am oare ce nu-i bine? Mamă, unde mă duc, numai neplăceri îmi faci. Dar de ce, dragul mami? Știi ce poamă de om e învățătorul ăsta? Și dumneata te duci la el să-mi faci ceai. Habar n-ai ce faci. Îmi dai să beau ceai de la reacționari. Tu mă înveți să cunosc oamenii, mă. Dar ăștia-s dușmani? N-ai minte nici cât o găină. Dar tu, cu mama ta care ți-o făcut, vorovește așa. Ai uitat de rușine și de bunul Dumnezeu. Dar ce te-ai fi ales fără mine, mâini, mâini, cu găvăni? Mamă, stai! Mamă, nu, dar ce te-o apucat? Mamă, ce te-o apucat de ta? Mamă, stai, mamă! Nu mai da, mamă, soarele ei de viață, nu mai da! Mamă, am zis. Ai dat în mine ca într-un sac. Acum de ce plângi? Dumneata nu pricep de glumă. Lasă că știu eu cum glumești tu, ca taică tău. De nu-i să rodini oasele acolo unde se află. Că nici nu mi-ai dat bani de marmură pentru cruce, să aibă și el scumpul. Tu ieși odată afară, că nu te mai poți vedea în fața luminilor.
Dumneata ești învățătorul Dobrotă? Mă rog, eu sunt. Uite ce e. Să nu mai chem pe mama în casa dumitale. Asta nu-ți schimbă cu nimic situația. Și până pleci din sat, să stai în casă. De ce să stau? Fiindcă i-am spus tovarășului Adam că metoda lui de lucru e împotriva normelor de partid? Lasă normele. Nu ești chemat dumneata să le judeci. Pentru ce să le las? Până una alta sunt și eu membru de partid. Până una alta. Dar dumneata să faci ce ți-am spus. Am mai văzut noi reacționari membri de partid. Tovarășe, cu mine să nu vorbești așa că... Nu sunt tovarăș cu dumneata. Un om care nu se supune sarcinilor nu e tovarăș cu mine. Am hotărât omenește să fii mutat din sat. Nu mă sili să-mi pară rău că m-am mulțumit doar cu atâta. Sarcin, să iei oamenii cu hurta. Viscolește, nu glumă. Ah, dumneata erai. Viscolește, da. Nu mă refeream la... Dumneata, ai dormit cum trebuie azi noapte, tovarășe Balomir. Zău, nu te întreb în glumă. Mi-a spus Paraschiva că ai sevi și eram bucuros. Acum că ai venit... Te-am văzut la Raion de câteva ori. Da, am fost și la ultima ședință. Am votat pentru sancționarea dumneavoastră. De ce îmi spui asta? Așa. De ce ai făgăduit oamenilor marea cu sarea? Asta nu-i treaba dumitale. Păi atunci, de ce mă mai întreb cum am dormit? Ăștia-s toți dăunători de prin părțile noastre. Marta l-a confecționat. Noi n-avem nimic în afară de școala asta. Absolut nimic. Ieri am spus copiilor că se suspendă cursurile. Pentru câteva zile. Până s-o termina. Nu trebuia să te amesteci, domnule Dobrotă. După 30 de ani de activitate vor să mă mute disciplinar din comună. Pentru că am spus tovarșului Adam că metoda lui de lucru,
creează o atmosferă nesănătoasă în comună. Pot să spun din experiența mea de pedagog. Frica nu e o metodă. Am procedat și odată la fel ca dumneata. Știi care a fost rezultatul? Propriul meu tată a zis să nu-i mai calc pragul. Înseamnă că nu l-ai iubit îndeajuns dacă l-ai ascultat. Poate că aveți dreptate. Altfel n-aș fi aici. Tinere, pentru un ideal nu se suferă numai, se și luptă. Chiar și atunci când lupta este inegală. Domnule Dobrotă, de ce nu înțelegi? Da. La urma urmei s-ar putea ca tatăl dumitale să aibă dreptate. Poate nu înțeleg eu momentul. Poate am greșit. Paraschivă, un ceai de spumă de drojdie, n-ai? Am, tovarășe Ștefu. Cum stați cu înscrierile? O situație clară ai? 40 sau, adică nu, 46 nu vor să intre și pace. Mergem pe la ei. Vreau să aud eu de ce nu vor să intre. Oamenii-s de către pădure, tovarășe Ștefu. Încotro, tovarășe Mircea. Adam mă cheamă. Hai, mișcați-vă odată, ce stați? Hai. Intrați. Cerneală aveți acolo. Când vă lămuriți, bateți în perete. Să mergem. Tată! Tată! Eu mă înscriu că nu ai stat aici toată noaptea. Mie să-mi dai partea mea. Ia loc. Tovarășe, lasă-mă! Pământul tot trebuie să mi-l dai. Nu de pomană, te-a sugărit! Tovarășe, ata! Nu te amesteca! Ai vrut să-l omori, fiindcă vrut să se înscrie în colectivă. E pământul nostru. Că legea scrie la foaie una și voi faceți alta. Să nu vorbești de lege, auzi? Că tot ce faceți voi împotriva legii și la nevoie vă apărați cu ea. Păi... Să taci, auzi? Să taci. Tac. Du-te, mă, Laurențule, și da apă la vite Dumnezeu tău de hoț. Ești cam sensibil. Știu. În sinea dumitale mă condamni. La prima vedere avea dreptate. Le bagi binele pe gât, te înjură. Când au însă de bine, tot ei vin și-ți mulțumesc. Când omul se justifică prea mult, de fapt se acuză, tovarășe Adam. Nu mă justific. Nu pot justifica însă nici prostia lor. Dumneata ești mult prea tânăr.
necopt. Să spun chiar cu riscul de te supăra. Benele și lipsa de griji v-au făcut delicați și sensibili. Socialismul ăsta pe care îl înțelegem diferit pentru că l-am trăit diferit. Știi, acum câteva zile am fost la ăștia în casă. Bătrânul are un copil bolnav. Când l-am văzut, mi-am dat seama că e vorba de anghină. Îi spun să înhame cai la sani să-l ducă la dispensar. Au dispensar în comuna vecină, la vreo 5 km. Și ce crezi că îmi spune? Voia domnului. Dacă o fi să scape, scapă. Dacă nu, domnul a dat, domnul a luat. Îmi venea să-l cărpesc. Când m-am uitat la copil, era vânăt. Ăsta-l-alt, Laurențiu, ca să nu pună cai la sanie, a plecat. Am dus eu copilul la dispensar. Dacă mai întârziam o oră, murea. A venit și Afron spre seară cu un coșciuc sub braț. E uite că domnul l-a scăpat. Și-a pus copilul în coșciuc și l-a dus acasă. Pe drum îi cânta și îmi spunea că ăsta e semn de sus, că neapărat trebuie să se înscrie. E poftim, uite cum s-a înscris. La ăsta de fiecare dată când m-am dus, l-am găsit în pat, gemând. Zicea că moare. Aseară l-am văzut în pădure, după lemne. Nu se poate. Dar ce faci, moșule? Lasă-mă curățenie. Nu, scumpe tovarăși agronom. Am poruncă pe dumneavoastră să vă fergheziesc eu. Așa. Poftiți pe aici, așa. Am aflat că ați venit în sat și... Poftiți, tovarășii inginer. Să fim sănătoși. Nu, mulțumesc. Un păhărel. Nu prea am voie, am ulcer. Când văd câtă avuție pierd, n-are cine să se ocupe de pământ. Mă apucă un dor de beut. Vezi, dumneata, tovarășe Mircea, noi avem 200 de hectare pe care semănăm porumb. La primăvară vrem să dublăm suprafața. Și știi de ce? Păi eu pot să spun. Nasul. Ai văzut ce scrie despre sectorul zootehnic? Asta înseamnă că tocmai spre acest sector trebuie să ne îndreptăm. Așa îmi spune mie nasul. Da, animalele nu pot crește fără porumb. Și dacă în loc de 1500 scoatem 3000, asta înseamnă că poți să crești 500 de porci în plus. Că idei... Am eu, tovarășe Mircea. Da, cine să le aplice? Frumoase vite aveți. Dar spune-mi ce părere de Dobrotă. Măi, Gaftonim, cât o dat campioana azi dimineață? 18. Da, vestul. 20. Vest, da. Da. Ce părere?
Nici o părere. Peci, peci, poți. Mie mi s-a spus să nu mă amestec. Și nu mă amestec. Și apoi, ninge. Drumurile proaste. Dar stai, tovarășe, să-ți arăt serele. Dar unde te duci? Că dacă e pe așa, acum stai alea, că ce pentru va... E boală, mânca barbeală. Mamă, nu vrei să bei cu noi? Nu, draga mami. C-a spus doctorul să nu mai pui nicio picătură în gură. Paraschiva, tu de ce nu-mi spui pe nume? Vă pot spune, tovarășe Ștef. Poate-mi spui și de ce e supărată pe mine. Știi, dumneata, de ce sunt. Adică după tine Dobrota e nevinovat? Dacă vina lui stă numai, cum să zic, numai că a spus că nu-i drept să fie oameni închiși în școală. Eu cred că bine au zis. Tu judeci lucrurile așa pentru că ai fost eleva lui. Ascultă la mine. Dobrota e un reacționar. Nici așa nu-i bine. Școala s-a oprit. Lumea vorbește. Ar veni cu tancul. Tovarășu Adam! Tovarășu Adam! Ce e asta? Bine, lasă-o la mine. Da, ce fac cu el? Îl duc pe învățător. Așa tractor mare nu se există. Doar am fost trăgător pe tank și știu ce-i una și ce-i alta. Dacă mi s-ar face mie așa o cinste... Spui la prostii, mă. Hai acasă, Laurențiule, că ăștia... Oamenii de aici sunt dați dracului, nu știi de ce sunt capabili. Ce vrei să spui? Tovarășu Adam. Ce mai vrei? Dacă pleacă învățătorii, înseamnă că vin alții. Eu am aici o vechime de 2 ani. Te-ai vrea să fii director. Și eu care credeam că ești un om cinstit. Eu nu Tovarășu Adam, eu am slujit cauza. Lasă-mă în pace, mi-ajunge la citatea pe ziua de azi. Voi ce faceți aici? Reparăm streci. Măi, Șimone, ce cai am avut eu. Măi, ce cai am pierdut. Lasă-mă, Hirenie, nu te năcăja atâta, noi să fim sănătoși.
Ce? Dă-mi, te rog, o palmă. De ce? Pentru că, de pildă, scrisoarea pe care tu ai trimis-o la Cluj și în care scrii că treburile pe aici merg altfel. Eu am luat-o de la poștă și am dat-o lui Adam. Nu se poate. Da. Se poate. Da. Sunt un porc, Mircea. Am vrut să ajung cineva. Se înșală. Crede că numai scrisorile altuia pot să le iau. Că pe ale lui nu le pot lua. Ia scrisoarea asta. Cere să fii scos din facultate. Scrie că te-ai dat cu reacționare. Ia-o, Mircea, citește. Știi tu ce înseamnă un intelectual la țară? La oraș, orice umil funcționar poate spera într-o zi. Ce cai am avut, ce cai am pierdut. Sunt o cărbă. De fapt, dacă ai locuit aici, tu ai vorbit peste un an la fel. Poate am să lucrez și eu în acest sat. Tu aici? De ce nu? Ai tăi nu-s copii, Rafira, sunt îngeri și nepotul tău, cadră, cum te-a dus de braț, ca pe doamnă. Apoi cum îi crești, așa i-ai, Milanie. Ți-e rău, băiatule? O să treacă, tată. Ce s-a întâmplat? Nu vrei să-mi spui? Tată, știi că Adam a trimis o scrisoare la institut. Nu mai găsește dușman de clasă la fiecare pas. Și atunci fabrică din semenii lui. Eu sunt unul, mâine altul. Păi mine poate vei fi dumneata. Dar atunci va fi prea târziu. Trezește-te, tată. Tot ce pot să spun acum este să te trezești.
Nu prea ești om, tovarășe Ștefu. Nu prea. Comandant este un prost comandant, dacă ordinele lui nu și le îndeplinește ca simplu soldat. Crezi că am fost un prost comandant? Nu știu. Vezi, dumneata, omul care uită să privească înapoi, se dezvață. Capătă gât de lup. Cu timpul îi vine greu să se resucească. E ușor de dat lecții. Știu. E mai greu de primit. Dumneata, crezi că m-a judecat partidul? Să zicem că cei care te-au judecat nu înseamnă partidul. Atunci înseamnă că partidul e format de oameni de categoria lui Adam. De ce taci? Unde am ajunge dacă ar fi așa, Ștefule? Ce ne-o fi adunat, mă? Gata. Îl dau afară. Pe cine? Pe învățător. Dar ce Dumnezeu tot fac acum? Ne-am înțeles, da? Păi eu nu mai stau, că nici n-am dat de mâncare la bine. Nu taci, mă, nu te grăghi. Uite pe domnul învățător. Tovarăși! De ce? De mai bine de o săptămână, activitatea noastră a fost îngreunată de acest om. Care acum, când a venit să-și recunoască activitatea dușmanoasă, tremură. Nimeni nu l-a îndemnat pe învățător să vină aici să-și recunoască greșeala. Aceasta a fost dorința lui. Este, domnule învățător. Nu știu, mă. Vedeți? Și elementele reacționare recunosc superioritatea noastră. Calea gospodăriei colective îi singura dreaptă. Față de sabotori nu vom avea nicio îngăduință. Hai, domnule învățător, spune oamenilor ce ai de spus. Dragi consăteni, tovarășul Adam a avut dreptate. Fără să vreau, contrazicându-l pe tovarășul Adam, m-am ridicat împotriva colectivizării.
Eu nu cred. Da. Da. Eu. Fără să vreau. Fiindcă m-am opus. Apoi să-ți fie rușine, domn învățătoriu, să vă rovești asemenea minciuri. Bine îi zis, urcane. Hai, Marcas. O altă-ni chiar din vreme. Să pleci din sat. Astăzi. Bine, dar mi-ați promis că dacă vorbesc... De ce ai făcut asta, Adame? Puteai să mă consulți. De ce să te consult? Eu sunt instructorul raional. Eu hotărăsc. Spune sincer, de-abia acum ți-ai dat seama că nu mai ești superiorul meu? Viața joacă uneori feste la oameni mai de hai ca tine. Dai o dispoziție ca să se termine colectivizarea în 3 săptămâni și ești obligat să o îndeplinești tu. Când erai secretar, ți-ai dat avizul ca învățătorul să fie mutat disciplinar. Acum când nu mai ești, îi cer să rămână. Ești de mai pomenit. Tu m-ai propus, Ananie, să fiu secretară. Că dacă unul nu face ceva cum trebuie, odată vii la mine, viperă. Ia-l tu, Paraschivă, că ești de la partid. Mă, Ananie, mă, eu nu-s proastă. La partid m-ai vrut, de partid s-asculți. Tu vrei să mă bat cu Adam? Eu-s făcut pentru pământ, nu pentru politică. Și lasă-l pe Dobrătă în pace, că știu eu ce fac. Adame, mi-am dat cuvântul. Nu trebuia să ți-l dai. N-aveai autoritatea necesară. Trebuia să mă consulți. Peste cuvântul meu de comunist n-am să trec. Mi-ar fi fost mai ușor să nu fiu de acord cu tine atunci când eram secretar, dacă aș fi avut motive. Și acum le ai? Le am. Greșeala n-ai făcut-o atunci. Acum o faci. Am strâns 35 de cereri. Te rog să nu-mi pui bețe în roate. Mai am de strâns 10. Le voi strânge cu orice preț. Dacă tu crezi că partidul a clădit atât de puțin în mine, te înșeli. Să nu-ți spun ție bețe în roate. De când a devenit colectivizarea treaba ta personală? Felul cum au reacționat oamenii astăzi nu-ți spune nimic? Patetic și prost. Cu 2 săptămâni în urmă n-ai fi îndrăznit. Îmi pare rău că n-am votat atunci împotriva ta. Bate Dumnezeu varlame, puneți oamenii pe drumuri pe vreme ca asta. Dar unde în cvartirul ăștia, popa? Că pe lumea asta tot suntem în cvartir. Lasă-mă, mamă. Dar ar Dumnezeu să te prindă, blăstămâni. Nici eu nu aprob toate practicile lui Adam. Atunci de ce nu te opui? Trebuie să înțelegi, Mircea.
Lucrurile nu sunt chiar așa de simple. Toți oamenii sunt buni și gata democrația. Lupta de clasă nu e o vorbă goală. Sunt și dușmani. Tu însă nu știi cu cine și cum trebuie să lupți. Tată, de ce nu vrei să înțelegi pentru numele lui Dumnezeu? De ce vă faceți din oameni dușmani? De ce le impuneți lucruri pe care i-ar trebui să le aleagă? N-aveți încredere în oameni sau unde este la dumneata, tată, libertatea de a alege și democrația? Unde? Dacă n-ai încredere în Adam, n-ai nici în mine. Nu vrei să mă ajuți? Bună ta asta. Pe unde umblă? Când ai aflat că la facultate nu m-au primit în partid pentru că aș fi liberalist, nu mi-ai trimis un ban. Mi-ai dat de înțeles să nu-ți mai calc pragul. Mi-a fost greu, tată. Aș fi avut nevoie de un sprijin, de un om. Și omul care mă cunoștea cel mai bine, tatăl meu, ți-a fost frică să nu te compromiți cu mine pentru asta. Exagerezi. Vezi? Acum exagerez. Pe cum să nu exagerez dacă vezi numai greșeli și suferințe? Sigur, dumneata, nu poți greși, am uitat. Iartă-mă. Toți ceilalți greșesc numai dumneata, nu. Îi suspectez și pe cei care te-au trimis aici. Și știi de ce? Pentru că ți-e greu să recunoști că ai greșit. Tot timpul îți cauți o scuză. Cei din birou sunt niște oameni supuși greșelii. Tu însă nu. Dar ce, tu te confunzi chiar cu partidul? Și atâta vreme cât te confunzi, ești liniștit? Crezi cu adevărat ce spui? Crezi că nu m-a durut că n-ai fost primit în partid? Și nu te uitam în pământ. Uite-te în ochii mei. Așa. Să văd pentru cine în acești 2 ani n-am putut dormi. Pentru cine am avut remușcări. Tată, ani de zile ai fost totul pentru mine. Eu? Tot. Erai prea ocupat ca să mai exist și eu pentru tine. Povedește-mă, părinte, că mare păcat am pe suflet. Numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, amin. Ce păcat de seamă ai făptuit roaba lui Dumnezeu. Am dorit moartea aproape lui meu. E greu păcat, că nu există păcat mai mare pe lume decât să dorești moartea aproape lui tău. Rău îți pare de păcatul săvârșit? Nu știu, părinte, am dorit să moară. Cum? Cum? Ce-i cu dumneata bună? M-am rugat la biserică să moară taică tău și mă bătu Dumnezeu, mă păli la ceafă. Mai zică lumea că Dumnezeu nu bate cu bota. A vrut să prindă și blestemul și spovedindu-se să scape și de păcat. Șmecheră bătrână. Stai, numai să scape. Nu, no, am ce plângi, Varlame, crezi că-mi nimnilă de tine? Nu-mi nimnilă. Hai, mână, omule, și du-mă la doctor, că nu mor. Mori, drag. Hai, dragul bun, numai tu să vii cu mine, că numai de tine am trebuință.
O să avem necazuri cu tovarășul Adam. Ei, tovarășa Paraschiva, doar nu ești singură. E și tovarășul Balomir, om cu experiență. Și apoi doar dumneata mi-ai spus că lui Ștefu îi prinde bine aerul de acolo. Am priceput, tovarășul prim secretar. Convoacă biroul și discutați. Cunoști indicațiile. Lămurirea și liberul consimțământ trebuie să fie lege pentru voi. Da. Până acum ai desfăcut 4 noduri. Le-am înnodat ca să nu uit. Acum că v-am spus tot. Mă bucur de ce mi-ai spus de tovarășul Ștefu. Mă bucur din inimă. Și eu tot de acolo. Jos te așteaptă mașina. Mulțumesc, dar mă duc cu căruța. Cu mașina odată ajungi. În căruță omul mai are vreme să se uite la lume, să gândească. Atunci, tovarăși, cum hotărâm? Apoi, eu-s contra. Asta e glumă. Cum să dăm cerere înapoi acum? Să știi că nu-i bine, Paraschivă. Dacă află raionul... Ce mă tot iei cu raionul, Sofroane? Ce raionul duce altă politică decât partidul? Sofroane, apoi tu de ce n-ai fi de acord? Uite că și tovarșul Balomire de acord, nu? Apoi dumnealui poate fi. Multe cereri au fost date, că așa am dorit noi. Ce te uiți așa, tovarășe, Sofroane? Că atunci când îi duceam la școală, nu erai mulțumit. Și acum? Doar nu eu n-am respectat liberul consimțământ. Eu nu l-am respectat. Pentru asta vrem să dăm cererile înapoi. De fapt, am venit să hotărâm. Ce, Ghidioane? Mai e și obrazul să fii pe aici. Dar tu de rușine, nu știi? Am venit. Să mi-au rămas bun, dragii mei. Că dacă voi, ori dumneavoastră, mă dați afară din colectivă, eu gândesc că am să mor. Dar tu, mă, Ananie, că n-am să te mai votez nici în mormânt. Nu tu mi-ai zis să dau șoferului să bea ca să nu mai poată să pornească tractorul și să-l ducă pe învățător? Tu-ți, mă, de cum îndrăznești să strigi la mine mucos ce ești? Că eu aș putea să-ți fiu și tată. Nu, nici n-aș vrea să am asemenea copil. Tovarăș, măi, Ghidioane, dar tu nu vezi cine aici de față? Lasă-mă, mamă, în pace. Astăzi, după amiază, la trei, toată lumea să vină la Chiaceu. Îmi fac informarea și plec la raion. O-mi vedea noi. Oricum nu mai pot răspunde pentru ceea ce se petrece aici. Nu vreau să particip la asemenea acțiuni. O să răspuns cu vârf și îndesat, tovarășe Ștefu. Ți-o promit. Adame, am greșit, înțelegi? Pentru asta am venit la tine, să-ți spun. Aha. Ai început să te temi și-ți cauți plapumă. Iar nu înțelege, Adame. Nu acum am greșit. Am greșit atunci când eram acolo.
nu faci oare ce prostii copii? Lasă că știu eu ce fac, mamă. Dai seama ce faci, Ștefule. Ai să desfințezi colectiva. Posibilitatea pe care o oferi unui sfert de sat nu se poate să nu influențeze și restul. Vor veni cu toții să iasă din gospodărie. Ascultă-mă pe mine. Uită-te la ei. După aceea nu vei mai putea îndrepta nimic. Spui asta pentru că înțelegerea ta față de oameni n-ai crezut și nu poți să crezi în ei. Hai să desfințez colectiva. Asta cred. Nu. Nu cred asta. Odată când apucă noaptea. Acum s-a hotărât. Nu mai putem da înapoi. Lumea s-adună. Tu vorbești primul. Tu ești instructorul. Mi-ar fi ușor să fiu de acord cu tine. Tu răspunzi. La o leacă de răspundere avem și noi, zicea de Helean. Sau ar trebui să avem. Vezi, sentimentul ăsta păcătos al răspunderii mă împiedic acum să te ascult, să mă supun ție. Ștefule, ziceai că în informarea aceea am pus vina pe oameni. Nu ai greșit. Am pus vina pe ei și pe tine. Atâta vreme cât am de-a face cu oameni de soiul tău, uzezi de toate mijloacele. Și dacă va veni vremea să pot dispune de soarta ta, numai în măsura în care ai dispus tu de-a mea, n-am să mă port cu tine așa de blând. Ai căzut sub influența unui liberalism pe care ai să-l regreți. Adame, Adame. Prost secretar trebuie să fi fost. Dacă am prețuit un subaltern ca tine. Un prieten ca tine. V-ați înscris mai pe urmă și v-ați înscris fără tragere de inimă să poftească aici să-și ia cererile înapoi. Dar noi colectiviștii ce facem? Și cu domnul Dobrotă, cum rămâne? Ce facem cu copiii? Cu copiii ce facem? Dacă dintre colectiviști e vreunul care vrea să iasă, îi liber și acela să-și ia cererea înapoi. Adică colectiva nu se desface. Ți-am spus eu că ești un prost, măi, Ispase. Ei, vezi, mă! Băi, uite! Băi, Ispase, mi-ai spart glaja de beut, mă! Oameni buni, fiți liniștiți! Învățătorul, tovarășul Dobrotă,
S-a întors la școală, la casa lui. De mâine să vă trimiteți copiii la lecții. În sat s-au petrecut lucruri care nu trebuiau să se întâmple. Înseamnă că vina, în primul rând, o port eu. Pentru ce n-am făcut noi bine, o să primim ceea ce ni se cuvine. Pentru ce n-ați făcut dumneavoastră bine, aveți adunarea generală. Și nu strică să vă scărmânați. Dar acum vrem, și vrem cinstit, să nu intre în gospodărie cei care în inima lor cred că li s-au luat cererile pe nedrept, fără dorința lor. Da, da. Are dreptate. Zi, mă, Țuleu, că te unzi la inimă de ce ai auzit. Da, bă, eu de frică mi-am dat. Dar de ce ți-e frică să te uiți la mine, măi, Țuleu? Dar bă, ce, e obligatoriu să mă uit acum? Păi nu e obligatoriu, dar de rușine ar putea să-ți fie rușine. Știți, oameni buni, de ce vrea Țule să-și ia cererea înapoi? Păi el lucrează la câmpie, la fabrică. Acolo face pe muncitorul, aici pe țăranul. Apoi dacă se înscrie, trebuie să și muncească, că altfel... Dă-i de Helene cererea înapoi. Burcan, Raița, Țule. Cine, mă? Faceți-i loc, tovarăș! Faceți-i loc! Să-și amintească toată viața de cinste pe care o facem acum. Irean Pet! Eu nu iau, mă! N-am citit-o, tovarășe Adam. M-aș fi înjosit. Mi-a spus cisma și ce conține. Cum a îndrăznit? Tot așa cum a îndrăznit să deschide și scrisoarea mea. Irean Emilia! Nicio! Puteți să puneți din nou la poștă. Opa Dionisie! Nu! Crețu Viorel! Nu! Cosma Vasile! Mie să mi-o dai, mă! Moldovan Claudiu! Ce mie! Iau, mă! Ce tu? Afron! Tu nu iei cererea, mă? Nu. Atunci de ce ai stat 2 ani, mă? Ce-ți pasă ție? Tovarăși, nu ne-am adunat aici de florile mărului. Nici să ne jucăm de-a primitul și de-a datul cererilor înapoi. Partidul nostru concepe colectivizarea ca pe o operă de durată. Ca o casă. Nu o faci pentru o zi sau două. O faci pentru totdeauna. Și la temelia ei trebuie să stea în primul rând convingerea tuturor. Ce te-ai muiat ca o muiere? Am murit. Dar noi oameni din ăia suntem pe dracu.